Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Monica și astăzi am să vă vorbesc despre avantajele pandemiei. Nu sunt nici cinică, nu este nici o parodie, ci pur și simplu aș vrea să vă aduc în conștient acest lucru pentru că presupun că cei mai mulți dintre voi sunt așa de focusați pe dezavantaje că nici nu măcar nu se gândesc că există avantaje în situația de față. După părerea mea, primul și cel mai important avantaj este că suntem constrânși să ne responsabilizăm pentru viețile noastre. Suntem puși în situația de a conștientiza că nu ne putem baza pe autorități sau pe sistemul medical. Știu, faptul în sine pare grav și este, dar reversul medaliei este de neprețuit. În momentul în care realizăm că viața noastră depinde într-o măsură covârșitoare de alegerile pe care le facem, deja asta înseamnă un salt în conștiință. Ieșim din statutul de victimă, nu ne mai poziționăm ca niște neputincioși care așteaptă salvarea din afară. Un vaccin, o procedură medicală care să îndepărteze pericolul, fără ca noi să facem nimic, desigur. Și așa mai departe. De fapt, dacă alegem să luptăm cu virusul, șansele de reușită sunt aproape nule, dacă e atât de contagios pe cât se zice. Încercarea asta de a steriliza totul și să stăm închiși în casă pe termen foarte lung nu face decât să ne extenueze. E vorba de o muncă sisifică și în cele din urmă cred că duce și la paranoia. O schimbare de paradigmă ar fi să nu mai externalizăm pericolul sub forma virusului, ci să ne asumăm faptul că sistemul nostru imunitar ar putea fi problema. Iar când spun să ne asumăm, înțeleg să fim dispuși să ne refocusăm către noi de data asta și să facem schimbările necesare astfel încât să fim în siguranță în această lume plină de bacterii și virus. Pentru că sunt peste tot, realizați, nu? Adică idealul ăsta cu sterilizarea este fix doar un ideal. Mie personal mi este din ce în ce mai clar că sistemul medical de oriunde, nu doar de la noi, va colapsa cât de curând. Este evident că nu poate face față unui număr mare de cazuri în același timp. Așadar, se impune să ne responsabilizăm pentru propria sănătate și a celor care depind de noi, prin schimbarea stilului de viață, a mult lăudatului stil modern de viață. Asta presupune să ne schimbăm dieta, să facem mișcare, să ne odihnim, să ne relaxăm, poate să începem să și medităm, să încercăm să fim mai mult în contact cu natura. Grădinăritul ar fi o idee excelentă pentru destresare. Să învățăm să ne controlăm gândurile. Asta chiar cred că este cel mai important, asta cu gândurile. Pentru că se știe că frica și stresul slăbesc sistemul imunitar. Există stres și la animale, dar numai pe termen scurt, când pericolul este real și iminent. Doar oamenii au obiceiul să rumineze, să exagereze pericolele la care sunt expuși, să se gândească în continuu la scenarii negative, să se poarte de parcă pericolul posibil este chiar real și așa mai departe. Iar asta face ca trupul să fie într-o continuă stare de alertă, de tipul luptă sau fugi. Și evident că în astfel de cazuri sistemul imunitar este inutil. E cam ce se întâmplă cu o antilopă fugărită de un leopard. Evident că nu are nevoie de sistem imunitar. Urmează să o mănânce leopardul în 5 secunde. Deci resursele sunt redirectate către alte zone, nu în niciun caz către sistemul imunitar. Deci, părerea mea este că ar trebui să ne folosim de această perioadă de izolare pentru a ne schimba stilul de viață. Să devenim atenți la ce mâncăm și ce bem, la cât de înțepenit ne este corpul, la natura gândurilor celor mai frecvente pe care le avem. Nu mai există scuza că nu avem timp, că avem alte lucruri urgente de făcut. Avem timp berechet.
circulă atâtea glumițe pe internet cu oameni care fac cele mai nebunești lucruri de plictiseală, deci în niciun caz nu mai există scuza asta. Alt avantaj al pandemiei ar fi că, punându-ne față în față cu perspectiva morții proprii sau a celor apropiați, avem șansa să ne reconsiderăm prioritățile, să înțelegem mai bine ce este cu adevărat important pentru noi. Izolarea are și avantajele ei, desigur, dacă nu stăm toată ziua pe Facebook sau pe tot felul de alte aplicații menite să ne distragă. Chiar ar putea să fie o oportunitate grozavă de a ne pune în contact cu interiorul nostru, cu sentimentele și dorințele pe care le avem, să ne reevaluăm relațiile cu ceilalți, inclusiv relațiile de cuplu. Presupun că o să fie foarte multe divorțuri, dar, în fine, aștept statisticile. Să ne reconsiderăm relația cu noi înșine, avem ocazia să ne cunoaștem copiii, dacă avem, și poate descoperim și de ce sunt atât de dependenți de tehnologie. De asemenea, izolarea ne dă ocazia să înțelegem importanța mișcării pentru corpul omenesc, mai ales că acum nu mai avem voie să ieșim măcar la o plimbare. Poate că e o ocazie bună să începeți să faceți stretching. E tipul de mișcare ideal pentru orice vârstă sau condiție fizică și nici nu-ți deranjezi vecinii dacă stai la bloc. Plus că nu-ți trebuie echipament de niciun fel. Alt avantaj ar fi, după părerea mea, că după ce se prăbușește și bruma de economie pe care o avem, poate începem să redescoperim produsele autohtone și mă refer în primul rând la produsele alimentare. Pentru că, firește, criza ne va ajuta să facem distincția între ce este necesar și ce nu și nu o să mai aruncăm banii pe tot felul de prostii. M-aș bucura foarte mult să începem să consumăm legume și fructe românești. Nu doar că sunt mai proaspete, nu sunt ținute luni întregi prin depozitele hipermarketurilor, cum am auzit că se întâmplă, dar cred că sunt și mai sănătoase pentru că nu trebuie tratate cu tot felul de substanțe care să le prelungească artificial termenul de garanție. Plus că în felul ăsta îi susținem și pe cei care muncesc în agricultură și asta chiar este important. Să nu uităm nici de avantajele legate de mediul ăsta online, pentru că acum putem vedea o mulțime de spectacole transmise de toate teatrele și filarmonicile și operele de pe planetă, de toate felurile, pentru toate gusturile. Asta ar fi, în opinia mea, o parte dintre avantajele pandemiei. Vă invit să scrieți în comentarii ce alte avantaje găsiți în această stare de criză și dacă v-a plăcut, vă rog să dați like, să distribuiți sau să vă abonați. O să fie bine.